Salutare lume! Bună dimineața! Am venit destul de devreme pentru că astăzi o să fac o partidă de pescuit diferită față de celelalte, adică o să încerc să pescuiesc și eu la crap, deși pe sălbatic știți destul de bine, în partidele scurte nu prea ai șanse decât accidental. Dar am zis, dacă totuși pe lângă picker, deci o să pescuiesc pe două fronturi, pe lângă picker, unde sper să prind ceva caraș, de ce să nu pun și două lansete la fund și să vedem cine știe. Pentru început, pentru cei care sunteți mai noi pe acest canal, sunt pe acumularea sub placul de Barcău. Cei mai vechi știți, cei mai noi puteți să apăsați butonul de abonare și o să găsiți partide atât aici cât și pe alte locații, partide frumoase. Pentru început nu vreau să vă țin prea mult la discuții. O să folosesc două lansete la pescuitul la crap, pentru că să pescuiesc și la plute sau la picker o să văd. O să spombuiesc, o să trimit pe o lansetă o să spombuiesc doar cu porumb curat, iar pe cealaltă o să amestec porumb cu pelete de 12 pe bază de făină de pește. Încerc să fiu cât mai scurt, pentru că s-a anunțat iarăși astăzi temperaturi de 38 până la 40 de grade. O să văd cât o să pot să stau. Sper să prind ceva pește, să vă pot prezenta la cameră și să mă simt eu bine aici. Deci o să trimit câteva spomburi, am clipsat bineînțeles. După ce o să termin de spombuit, o să iau jos spombul, o să atașez montura. Cred că voi pregăti două pungi PVA, două baguri, una cu porumb, una cu, să vedem, o să vi le prezint atunci când, deci pe lângă faptul că o să spombuiesc și o să fac un pat de nadă de porumb acolo, o să trimit și două baguri. Haideți să trecem la treabă și vedem ce se întâmplă. Așadar, umplu spombul cu porumb. Cum am spus, am clipsat firul pentru ca să trimit porumbul în același loc. Bineînțeles, după ce voi termina de spombuit și voi lansa montura, voi declipsa firul, îl voi marca cu markerul, pentru ca în cazul în care intră un ciortan, un crăpcean sau chiar un crap, atunci să pot să declipsez și uitați, acolo am clipsat, acolo a căzut spombul, mai trimit 3-4, poate chiar 5 pe zona aceea, pe urmă pe lanseta cealaltă, idem, dar acolo o să fac un mix de peleți și cu porumb și acolo, aici voi folosi la bag, adică pe cârlig, două boabe de porumb, iar pe cealaltă lansetă, cred că un pop-up de 10 de miere. Așadar, rămâneți cu mine, durează până facem toate astea, nu o să vă țin. O să montez și pickerul mai târziu, că trebuie să prind ceva caras, dar sper să prind și ceva ciortan. Oricum știți voi bine, pe sălbatic, o partidă, ca să fie reușită la crap, necesită cel puțin 48 de ore. Dar eu îmi încerc norocul, așadar țineți aproape. Da, așa arată un bag. Deci este vorba despre o pungă solubilă în care am introdus un plumb de 60, o montură, un cârlig cu două boabe de porumb, o atașez la linia principală și îi dăm drumul la apă. Odată ce va ajunge în apă, se va dizolva și va rămâne porumb acolo. Știți voi, doar asta pentru începători. Ce vreau să vă spun, eu folosesc, pentru că a fost
umed porumbul, eu folosesc puțină sare, pun sare și uitați, deci nu se dizolvă punga. Este un mic secret, l-am aflat și eu de la alții și funcționează. Așadar voi lansa prima lansetă, o să mai pregătesc un bag sau poate un săculeț solubil, mă mai gândesc și să vedem. Încerc să învârt în toate pozițiile trepedul pentru că avem răsăritul soarelui în față și vreau să avem o imagine cât de cât. Deci prima lansetă va pleca la apă. Exact, s-a oprit în clips și cum am spus, acum voi declipsa și voi face cu markerul semn în cazul în care o să avem ceva prezentare, să pot să revin în clips. Da, am declipsat. După ce o să întind firul, o să dau puțin cu markerul și vom avea, o să slăbesc și frâna. Haideți să vedem dacă se vede. Da, știți, vă este vorba despre acest marker. Dăm firul cu el puțin, pe o lungime de 30-40 de centimetri. Sper să n-am prezentare până când se usucă. Până când se usucă markerul. Bun. Slăbim puțin frâna în cazul în care o să avem. Da, e în regulă. Frână rapidă, super. Nu mă complic cu o avertizare. Bambilică clasică. Sper că voi auzi de acolo când voi pescui la picker. Acolo să mă instalez cu pickerul. Și voi sta cu fața încolo pentru că mai târziu o să am soarele și să avem filmarea frumoasă. O să stau așa sau s-ar putea să stau aici și să pescuiesc până pe la ora 12. Da, cred că cine știe, mă mai hotărăsc. O rezolvăm și pe cealaltă și așteptăm. Cine știe, poate, dacă nu totuși la picker, sper să prind ceva caras. Durează mult, de aceea nu-mi place mie să pescuiesc pe multe fronturi. Când pescuiesc la picker, când pescuiesc la bolonieză, repede mă instalez, pentru că una peste alta timpul trece. Nu vă mai țin nici eu, ne vedem mai încolo. Așadar, în sfârșit, sunt pregătit. O să încep să pescuiesc la picker, cum am spus. Scuzați zgomotele de la scârțâitul scaunului, dacă se vor auzi. În prima fază o să trimit câteva coșulețe. Pentru început, cum v-am mai spus, nu strâng nada prea tare, un coșuleț ca să pot să golesc coșulețele și pe urmă o mai umectăm și vom pescui așa, acolo. Lăsăm să cadă coșulețul jos. După care smucim de 2-3 ori. Știți voi bine care sunteți mai vechi pe acest canal. Partidele mele sunt scurte, rar care depășesc 5 ore.
cu pregătiri, cu tot. Pentru că este căldura mare, toamna sunt mai lungi, dar... Bun, repet asta de vreo 6-7 ori și pe urmă ne vedem la prima prezentare. Țineți aproape. Da, cred că am primul pește după o oră și ceva. Știam eu că o să vină. Da. Primul caras. Haideți că vi-l și prezint, să vedeți. Am pus pop-up de 8 de miere. Deci, am spart gheața. Urmează să insist mai mult și să prind. Ce am modificat pe lângă pop-up? Distanța. Am mărit distanța cu vreo 10-12 metri. S-ar putea să fie acolo un prag, s-ar putea să fie cine știe ce. Este important că de acolo a venit carasul primul după o oră și jumătate. Țineți aproape, sperăm să fie o partidă frumoasă. Am dat zoom-ul pe șpiț ca să vedeți o acțiune de șpiț și să văd și eu că îmi place când mă uit la filmări, priviți. Cam bruscă și parcă vrea să vină spre mal. Da? Ați văzut acțiunea, înțeparea, acum să luăm zoom-ul, dacă până atunci nu pleacă peștele. Da? Încă îl mai avem. Eram pe gânduri ce să fac și sunt. Mi-am propus eu la 2 ore să împrospătez monturile la crap și să fac alte pungi solubile, dar mă mai gândesc că aș prinde ceva caraș, dacă tot. Aș prinde eu orice. Da, aici este carasul, tot la pop-up de miere. Am zis că o să schimb și o să văd ce a făcut diferența, pop-up sau până la urmă distanța. Aoleu! Am acolo în față niște păsări din alea lișițe, le spunem noi. Și alea tot se scufundă și cred că nu-i convine peștelui. Am schimbat, cum am spus, am pus pop-up de căpșună și usturoi. Deci am luat și la, sper să rămână. Înseamnă că diferența a făcut-o distanța. Pentru faptul că n-am prins eu o oră și jumătate. Da, înțepat perfect, vi-l mai duc pe ăsta. Ca să vă și confirm că am schimbat. Deci, am pus căpșună cu usturoi tot de 8. Asta este. Ne vedem la final. Super. Haide mă. Haide mă. Până la urmă am fost nevoit să instalez umbrela, că nu se mai poate. Și o să mă ocup numai de picker. Pickerul întotdeauna m-a salvat.
la fiecare partidă. Așa că și astăzi am prins, sper să mai prind. Nu știu cât voi rezista să stau, cum am spus. Aici sub umbrelă rezist, deși se lucrează greu, dar lansez din față, la înțepare merge. Va fi problemă la strânsul sculelor. Nici ei tot mai anemic. Se prezintă, dar mai vine câte unul. Câte unul mai vine. Nu adie nici vântul, deși s-a anunțat vânt. Dar nu mai este ca și când eram mai tânăr. Stăteam aici toată ziua. Bună ziua! Dar, pardon, deci, Caras nu mai ies de sub umbrela asta. Îi prezint așa de la depărtare, v-am prezentat și de aproape. Deci, Pickerul salvează partida. Ne vedem la final, cred că. Nu uitați, partida următoare va fi pe râu. Cu siguranță. 100%, 1000%. Așa că nu ratați. Să aveți notificările pornite. Cei care nu v-ați abonat să o faceți. S-ar putea să avem o partidă spectaculoasă pe râu. Pentru că râul este mic, unde pescuiesc eu. Specii sunt destule. S-ar putea să avem o partidă frumoasă. Foarte frumoasă. Depinde. Eu tot așa, cu speranța sunt și cu perseverența, dar funcționează. Mai aveți răbdare puțin, se apropie finalul, o să vă prezint ce am prins. Sper să mai iau ceva, până mă mai pot apăra aici de soare, e cam mică și umbrela asta, dar e bună. Deci, ne vedem la final. Mai luăm așa câte unul. Din când în când. Dar este foarte cald, este ora 12 și deja este insuportabil. Măcar dacă ar sufla puțin vântul. Haide să te vadă lumea. Priviți-l. Frumos. Să vedem ce am rezolvat, ce am prins. Am prins aici vreo 15-18 carași. Mai frumoși, mai mediocri, care cum. Dar sunt frumoși. Final de partidă, o partidă scurtă. Am pescuit vreo 5 ore, este ora 12. Ce 5 ore? La ora 8:30, 9. Este ora 12:30. Nu mai suport căldura. Acum a început să adie puțin vântul, dar am strâns. V-am prezentat ce am prins. Sunt mulțumit. Pentru mine partida este reușită când prind. Indiferent de mărime, specie, cantitate, nu mă interesează. Din nou m-a salvat pickerul. La crap n-a fost să fie. Am și spus de la bun început, ca să prind crap, doar accidental se întâmplă să prind scrap la partide scurte cum fac eu. Deci pentru mine partida a fost reușită. Din punctul vostru de vedere, dacă v-a plăcut ce ați văzut, nu rămâne decât să vă abonați, dați un like, scrieți un comentariu, o distribuire. Până data viitoare, pentru toată lumea, multă sănătate, pentru toți pescarii, fire întinse. Numai bine!